capitolul 31. Genesa, capitolul 31. Cuvântul lui Dumnezeu spune: Iacov a auzit vorbele fiilor lui Laban, care ziceau: Iacov a luat tot ce era al tatălui nostru și cu averea tatălui nostru și a agonisit el toată bogăția aceasta. Iacov s-a uitat și la fața lui Laban și iată că ea nu mai era ca înainte. Atunci Domnul a zis lui Iacov: Întoarce-te în țara părinților tăi și în locul tău de naștere și eu voi fi cu tine. Iacov a trimis de a chemat pe Rahela și pe Lea de la câmp la turma lui. El a zis: După fața tatălui vostru văd bine că el nu mai este ca înainte, dar Dumnezeu tatăl meu a fost cu mine. Voi înși vă știți că am slujit tatălui vostru cu toată puterea mea. Și tatăl vostru m-a înșelat, de 10 ori mi-a schimbat sâmbria, dar Dumnezeu nu i-a îngăduit să mă păgubească. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Mă bucur să fiu din nou împreună cu dumneavoastră, deși nu am trecut mult timp. Se pare că începem să ne obișnim unii cu alții și vă spun sincer, îmi place aici la dumneavoastră că sunteți ca o familie. Să știți că nu în toate bisericile am întâlnit părtășia care am întâlnit-o aici și mă bucur de fiecare dată când vin. Sunteți foarte deschiși, sunteți vorbăreți atunci când este timpul ca să vorbim și mă bucur mult pentru că aveți dorință să învățăm și să ascultăm Cuvântul lui Dumnezeu. Aleluia. Domnul fie binecuvântat. Îmi doresc din toată inima Dumnezeu să lasă binecuvântare peste fiecare în parte. Amin. Amin. Pentru că este dimineață, aș vrea să vă spun două din obiceiurile pe care le are Dumnezeu dimineața. După ce l-a creat pe om, Dumnezeu nu l-a lăsat abandonat. Și a avut grijă de el de la început și până în ziua de astăzi. Dar are un obicei, de fapt mai multe, dar dimineața o să vă aduc aminte acum două obiceiuri pe care le are Dumnezeu să le facă în fiecare dimineață. Spune la plângerile Ieremia că în fiecare dimineață Dumnezeu își înnoiește îndurările și bunătățile. Amin. Ai simțit lucrul acesta? Amin. Doamne. Se vorbea aici despre păcate. Dacă n-ar fi fost Dumnezeu așa cu noi, am fi simțit din plin lucrul acesta. Dar trebuie să simțim și că bunătatea lui Dumnezeu s-a înnoit. Și că îndurarea lui s-a înnoit față de noi. Face lucrul acesta în dreptul meu de 39 de ani, aproape în fiecare dimineață. În fiecare dimineață. Ce lucru minunat! Și face lucrul acesta și în dreptul dumneavoastră. Amin. Și Dumnezeu nu s-a obosit să-l facă. Mărire Lui. Amin. Și apoi un alt obicei pe care îl are Dumnezeu să-l facă dimineața, spune în grădina Edenului, în răcoarea venea și stătea de vorbă cu omul. Nu l-a creat și l-a lăsat izbeliște. I-a spus: eu vin și îl caut. Vreau să vorbesc cu el. Dimineața Dumnezeu caută să vorbească cu mine și cu tine. Amin. Și mulțumim Domnului că în această dimineață a venit în mijlocul nostru, i-am simțit prezența. Amin. Și cred că fiecare a stat de vorbă cu Domnul. Amin. Și vrea în continuare Dumnezeu să stea de vorbă cu noi. Important este, așa cum s-a citit primul psalm, dacă ați fost atenți, fericirea mea, spunea împăratul, este să mă apropii de Domnul. Care este fericirea ta? Ce te face fericit? Să știți că noi alergăm după fericire. Așa e făcut omul. Să alerge după fericire. Și ceea ce îl face fericit, acolo să-l găsești. Dacă vrei să-l vezi pe omul fericit, vii la casa Domnului și îl găsești aici. Dacă nu e aici, să știți că lucrul ăsta nu-l face fericit. Doar pe omul care îl caută pe Domnul. Spune că acela, omul fericit, este care se apropie de Domnul. Când te apropii de Dumnezeu, trebuie să te îndepărtezi de altceva. Nu-i așa? Că Dumnezeu nu este acolo unde nu este fericire. Și atunci, va trebui să ne îndepărtăm de lucrurile lumii ca să ne putem apropia de Dumnezeu și Domnul să ne ajute. Amin? Amin. Amin. Dragii mei, aș vrea să vă întreb un lucru. Înainte să cer mesajul care Dumnezeu l-a pus în mintea mea, aș vrea să vă întreb la câți dintre dumneavoastră vă place să călătoriți?
Eu am întâlnit oameni care le place foarte mult călătoria, dar am întâlnit și oameni care nu le place să călătorească. Cineva îmi spunea, zice, tu faci atâția kilometri să mergi la biserică, atâta călătorie cu mașina. Eu nici nu m-aș mișca mai mult de 15 km, îmi spunea cineva, eu n-aș face ca să merg la biserică. Oameni care le place să călătorească și oameni la care nu le place să călătorească. Alții spun, e obositor, călătoria e obositor. Nu, nu-mi place, pe mine mă obosește. Alții spun, eu nu am timp să călătoresc. Alții spun, eu nu am resurse să călătoresc. Aș vrea să vă spun că nu știu din ce categorie faci parte azi, că îți place sau nu-ți place să călătorești. Vreau să spun că fiecare din locul acesta am pornit într-o călătorie. Fiecare dintre noi. Toți. Am plecat într-o călătorie. Și cu ajutorul lui Dumnezeu, mesajul pe care vreau să-l transmit în această dimineață este: fii atent la călătoria vieții tale. Fii atent la călătoria vieții tale. Și aș vrea să vă spun câteva lucruri despre această călătorie. Călătoria aceasta a vieții noastre este inițiată de Dumnezeu, de Creatorul. Câți de aici, din locul acesta, au hotărât în dreptul lui să se nască? Niciunul. Dumnezeu a dat poruncă și a spus așa, după ce l-a creat pe om: creșteți, înmulțiți-vă și umpleți pământul. Călătoria aceasta este inițiată de Creatorul, de Dumnezeu. Apoi, dați-mi voie să vă spun, călătoria care am pornit fiecare este supravegheată de Dumnezeu. Fiecare om este supravegheat de Creator. Aș vrea să citim la Psalmul 139, versetul 16. Cuvântul acolo spune că pe când eram doar un plod fără chip, ochii tăi mă vedeau. Și mai spune ceva interesant acolo. Erau scrise toate zilele vieții mele, înainte de a fi fost vreuna din ele. Călătoria ta și a mea este supravegheată de Creatorul, de Dumnezeu. Și înainte să te fi născut și să vă fi născut, Dumnezeu a știut că eu voi fi în călătoria aceasta și Dumnezeu știa când vine ziua să închei călătoria. Toate zilele vieții noastre. Ce lucru minunat! Apoi, dați-mi voie să vă mai spun că Dumnezeu supraveghează viața noastră și un mic detaliu ca să vedeți că Dumnezeu știe absolut totul despre noi. Dă un detaliu cuvântul lui Dumnezeu și spune că ne sunt numărate chiar și firele de păr. De exemplul acesta ca să vedeți că nu are atâta importanță și dacă lucrul acesta, fără atâta importanță, este sub privirea lui Dumnezeu, ce să mai spunem de celelalte? Se vorbea despre păcat, lucruri care Dumnezeu le știe cu siguranță. Cu siguranță. Și am plecat cu toții în călătoria aceasta. Apoi, călătoria aceasta care am plecat cu toții, dragii mei, este o călătorie pe care o va încheia tot Creatorul. A inițiat-o Creatorul, este Cel care veghează asupra ei și este Cel care spune punct final călătoriei noastre. Deși trăim într-o lume în care oamenii, dacă dai drumul la știri, tot mai des auzi oameni care și-au viața. Oameni care nu mai vor să trăiască. Oameni care sunt departe de Dumnezeu. Și diavolul nu face altceva decât să le pună gând rău și să termine cu viața. Dar vreau să vă spun că călătoria aceasta vieții noastre trebuie să pună punct a Cel care a dat. Este Dumnezeu nostru. Apoi, dați-mi voie să vă spun că locul final al călătoriei noastre, noi ne îndreptăm spre ceva. Și dacă stai de vorbă cu oamenii, spun tot felul de lucruri. Dar noi știm un lucru din Sfânta Scriptură. Noi ne îndreptăm spre un loc final în care vom ajunge toți. Și cei buni și toți. Și cei răi. Știți lucrul acesta? Se numește veșnicie. Toți vom ajunge în veșnicie. Toți. Și cei buni și cei răi. Vor ajunge în veșnicie. Numai acum, veșnicia se împart în două, dacă vreți. Cu toate că veșnicia nu poți împărți, nu-i așa? E ceva ce nu se mai termină. Dar sunt două locuri diferite. Și aș vrea să citim la Ioan capitolul 14, dacă se poate afișa, să citim cu toți. Ioan capitolul 14, versetul 1, vom citi primele 3 versete.
Ioan, capitolul 14. Să nu vi se tulbure inima, aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine, le spunea Domnul Iisus. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri, dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus. Eu mă duc să vă pregătesc un loc, versetul 3, și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, acolo unde sunt eu să fiți și voi. Cine își dorește să ajungă acolo? Se spune aici că Domnul va veni cât de curând, suntem mai aproape ca ieri, suntem mai aproape ca acum jumătate de oră, suntem tot mai aproape de venirea Domnului. Și Domnul să ne ajute să fim gata pentru acel loc. Este un loc extraordinar, un loc pentru care ne luptăm zi de zi. Este un loc pentru care încercăm să ne ținem aproape de Domnul. Un loc pe care să ne dăm silința să nu pierdem. Dar călătoria noastră ne va duce ori spre locul acesta, ori într-un spre alt loc pe care îl găsim la Matei, capitolul 25, versetul 41. Matei 25, versetul 41. Cuvântul lui Dumnezeu spune așa: apoi va zice celor de la stânga lui: duceți-vă de la mine, blestemaților, în focul cel veșnic, care a fost pregătit diavolului și îngerilor lor. Vedeți? Nu e așa că ați auzit oameni care au spus: nu, Dumnezeu e bun. Dumnezeu, indiferent ce ai făcut în viața aceasta, te va primi pentru că El este bun. Eu stăteam de vorbă cu cineva și îmi spunea: pentru că Dumnezeu este bun, tocmai ne primește pe toți, pentru că El nu poate să fie rău. Oamenii se înșală crezând lucrurile acestea. Și toți, vreau să vă spun, am plecat în călătoria aceasta. Finalul este acesta. Dacă ești slujit lui Dumnezeu, te vei duce la locul pe care ți l-a pregătit Dumnezeu și vei fi cu El, dar dacă nu, tot în veșnicie vei fi, dar de partea cealaltă. În locul unde a fost pregătit pentru diavolul și îngerii lui. Și apoi, despre călătoria aceasta pot să vă mai spun, dragii mei, că finalul este determinat de cum trăim în această viață. Depinde de tine, depinde de mine, finalul călătoriei tale și finalul călătoriei mele. De aceea, în această zi, am citit un pasaj despre un om. Un om care se afla într-o țară și urma să facă o călătorie împreună cu familia lui. Și dacă ne uităm la capitolul 31, spune așa: plecarea lui Iacov, ca subtitlu, plecarea lui Iacov în Canaan. Plecarea lui Iacov în Canaan. Poți să pui acolo plecarea, numele tău poți să pui. Plecarea lui Ciprian spre Canaan. Spre Canaanul Ceresc. Plecarea Bisericii Măslinu spre Canaanul Ceresc. Vreau să cred că Biserica Măslinu a plecat spre Canaanul Ceresc. Și știi ce-mi doresc? Niciunul să nu lipsească de aici. Niciunul. Dar pentru aceasta va trebui să luptăm, pentru aceasta va trebui să iertăm, pentru aceasta va trebui să ne dăm silința, să facem voia lui Dumnezeu. Mulți chemați, spune cuvântul lui Dumnezeu, dar puțini aleși. Oare să fie și așa în Logroniu? Să fie mulți chemați, dar puțini care vor avea parte cu Dumnezeu? Întrebarea este: eu voi fi acolo în acea zi? Dacă mâine sau astăzi Dumnezeu îmi spune: s-a încheiat călătoria ta, unde voi petrece veșnicia? Alături de Dumnezeu sau în locul care a fost pregătit pentru diavolul și îngerii lui? Călătoria aceasta, dacă vreți, se împarte în mai multe segmente și primul segment al călătoriei sunt lunile acelea care se vorbea aici, între 7-9 luni, când stăm în pântecul mamei. Începe viața, se spune de acolo, începe viața. Și ăsta este primul segment. Și știm că durează între 7 și 9 luni. După segmentul acesta, următoarea oprire este, sau următorul segment, este contactul cu viața. Și începe viața, începe să respire copilul, începe să audă, începe să vadă. Și acum eu vă întreb, știe cineva cât ține segmentul acesta? Primul știm. Undeva între 7 și 9 luni. Dar al doilea, se spune aici că sunt copilași la câteva luni, la câteva zile care pleacă.
Zilele trecute am auzit despre cineva, spunea că va trebui să-i facem un tor că împlinește 101 ani. 101 ani. O depășit 100 ani. Biblia vorbește despre cei tari la 80 de ani. 80 de ani. 90. Nu știm cât durează segmentul acesta. De aceea, este foarte important să privim cu atenție la călătoria vieții noastre. Foarte important. Și îl avem pe Iacov. Toată istoria lui Iacov începe cu o familie. O familie ca și a mea, dumneavoastră, o familie tânără care se căsătoresc și nu aveau copii. Și la un moment dat, spune cuvântul lui Dumnezeu că după 20 de ani de insistență înaintea lui Dumnezeu, de rugăciune, Isaac cu Rebecca primesc din partea lui Dumnezeu doi copii. Pe Iacov și pe Esau. Știm istoria lor, ajung acești doi să aibă o ceartă între ei. Iacov fuge, pleacă departe de casă, muncește din greu ca să primească o soție și știm că după 21 de ani hotărăște să se întoarcă înapoi. Și acum suntem în momentul când Iacov se întoarce înapoi în Canaan. Aș vrea să privim primul lucru care trebuie să fim atenți în călătoria vieții noastre, dragii mei, este să fim atenți la vremurile care le trăim. Să fim atenți la lucrurile la vremurile care le trăim. Uitați ce face Iacov. Iacov s-a uitat și la fața lui Laban și iată că ea nu mai era ca înainte. Nu mai era la fel. Acum aș vrea să vă întreb, câți dintre dumneavoastră, nu vă întreb câți vă uitați la știri, toți știu ce se întâmplă în lumea aceasta. Dar câți dintre dumneavoastră v-ați dat seama că vremurile care le trăim noi azi nu mai sunt ca cele din trecut. Nu mai sunt la fel. Sunt vremuri grele. Vremuri grele. Imoralitate pe bandă rulantă. Tot ce vreți, toate relele din lumea aceasta se întâmplă în ziua de astăzi. Iacov s-a uitat și fața lui Laban nu mai era la fel. Câți bărbați din locul acesta își dau seama de lucrul acesta? Să zică, nu mai e vreme de pierdut. Nu contează ce religie ai, nu contează ce funcție ai, nu contează câți ani ai. Să-ți dai seama că vremurile care le trăim sunt vremuri, cum se spune aici, în care Domnul stă să vină. Câți mai gândiți așa? Câți mai gândiți că vremurile care le trăim noi sunt vremurile de pe urmă? Încă puțină vreme. Și cel ce vine va veni. Dar întrebarea este cum mă va găsi? El sigur va veni. Sigur va veni. Dar întrebarea este cum mă va găsi pe mine? Cum te va găsi pe tine? Ești tu în felul acesta? Ești atent la călătoria vieții tale ca să-ți dai seama că vremurile care le trăim noi astăzi sunt vremurile sfârșitului. Vremuri în care nu mai trebuie să pierzi vremea cu lucruri de nimic. Sunt vremuri în care trebuie să ne ațintim privirile mai mult în Scriptură. Aș vrea să vă întreb, ca bărbați, de când a fost ultima dată când ți-ai luat familia și ai spus hai să ne punem pe treabă că Domnul stă să vină? Nu cumva lumea aceasta ne prinde cu lucrurile ei atât de ușor și uităm că vremurile care noi le trăim sunt vremuri grele și vremurile sfârșitului. Și îmi place de Iacov. Iacov își dă seama că fața lui Laban nu mai era înainte. Își dă seama că a venit momentul când trebuia să plece. A venit momentul când trebuia să fie atent că urma o călătorie importantă, călătoria spre Canaan. Cea mai importantă călătorie pe care o face omul este spre Canaanul Ceresc. Domnul să ne ajute să fim astfel de oameni. Amin. Ca și Iacov, să ne dăm seama că vremurile care le trăim sunt vremuri grele. Și să nu pierdem vremea cu lucruri de nimic. Așa de ușor ne înșeală diavolul. Așa de ușor ne înșeală diavolul. Uitați ce îmi place cum spune versetul 3. Ultima parte. Îi spune Dumnezeu. Și eu voi fi cu tine. Îmi spune Domnul azi, eu voi fi cu tine.
Și avem promisiunile lui Dumnezeu că va fi cu noi până la sfârșit. Până la sfârșit. Dacă Domnul poate a îngăduit noi să fim, poate, generația de pe urmă, Domnul ne-a spus că va fi cu noi până la sfârșit. Important e noi să fim oameni care să înțelegem că vremurile sunt pe sfârșit. Și că nu mai este vreme de pierdut. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Aleluia. Al doilea lucru la care trebuie să fim atenți în călătoria noastră este să fim atenți la familie. Să fim atenți la familie. Uitați ce face Iacov. Versetul 4. Iacov a trimis de a chemat pe Rahela și pe Lea. Ce frumos! Iacov nu se gândește doar la el. E conștient că e responsabil de familia care îi dă Dumnezeu. Și adună familia, și adună soția și spune, va trebui să plecăm. Vremurile care le trăim sunt vremuri grele. Și a adunat familia și le-a spus, va trebui să plecăm spre Canaan. Au sosit momentul să plecăm de aici. Încă o dată repet întrebarea, când a fost ultima oară când ți-ai adunat familia la rugăciune? Să ții soția, să ții copiii, să spui, trebuie să ne rugăm. Sunt vremuri grele. A sosit momentul să plecăm. A sosit momentul când trebuie să vină Domnul. Știți, ne adunăm și vorbim tot felul de lucruri. În familie vorbim tot felul de lucruri. Și bune, și lucruri mai puțin bune. Dar întrebarea este, de câte ori facem lucrul acesta? Să le spunem și copiilor noștri, indiferent de vârsta care o au. Auzi, noi va trebui să plecăm într-o călătorie. Și călătoria noastră este aproape să se împlinească. Domnul e aproape să vină. Îți mai iubești copiii? Sau te-ai obișnuit, poate smart de acum, și te-ai obișnuit așa cu ideea că lasă, că s-o pocăie într-o vreme. Și îl lași așa acolo. Poate nici nu te mai rogi pentru el, sau o faci formal. Iacov și adună copiii, soția, că știe că responsabilitatea cade pe umerii lui. Amin. Și spune, toți trebuie să ajungem în Canaan. Toți. Ai responsabilitatea aceasta de tată, de mamă, Amin. copiii care ți-a dat Dumnezeu să le spui lucrurile acestea. Amin. Copiii de evrei, când au ieșit din Egipt, le spunea, când veți sărbători toate sărbătorile care le-a poruncit Dumnezeu să le facă, ce le spunea? Când copiii voștri vă vor întreba, de ce faceți așa? Să le spuneți, cândva am fost rob. Dar Dumnezeu cu braț puternic ne-a scos de acolo. Când te va vedea copilul că te rogi, poate că te va întreba, de ce te rogi? Când te va vedea copilul că postești, te va întreba, de ce postești? Copilul trebuie să știe că va veni o zi când Dumnezeu va apărea pe norii cerului, va trimite pe Fiul Său, pe Iisus Hristos. Și va suna din trâmbiță. Trebuie să știe lucrul acesta. Așa este. Și când va suna, toți și vor auzi glasul Lui, se vor ridica și vor fi cu El. Amin. Dacă te mai doare pentru familia ta, dacă te mai doare pentru soția ta, pentru părinții tăi, poate că nu toți sunt mântuiți din casa ta. Dumnezeu ne cheamă. Ne cheamă pentru ei să mijlocim în vremea aceasta. Amin. Suntem oameni care înțelegem vremurile acestea și mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dat înțelepciune și harul acesta să înțelegem lucrarea aceasta frumoasă de mântuire pe care Dumnezeu o are cu omul. Iacov are grijă de familia lui. Mai ai grijă de familia ta? Mai ești un preot în casa ta? Vrei din toată inima ca și familia să fie mântuită? Amin. Vrei din toată inima ca și copiii tăi să ajungă în Împărăția lui Dumnezeu? Iacov îi adună pe toți și le spune că urmează să facă drumul spre Canaan. Domnul să ne ajute și pe noi la lucrul acesta. Amin? Apoi, să fim atenți la un aspect foarte important. Iacov urma în drumul lui spre Canaan să treacă pe la fratele lui. Urma să se întâlnească cu fratele lui. Și știm că situația dintre ei doi nu era bună. În drumul călătoriei noastre trebuie să avem grijă la iertare.
Trebuie să avem grijă să iertăm. Amin. Amin? Doamne ajută. Știți că cea mai mare forță în lumea aceasta este dragostea, iubirea, iertarea? Amin. Cea mai mare forță. Nu e ușor să ierți. Nu e așa că nu e ușor să ierți. Nu e ușor. Mai ales când ți-o greșit și ai dreptate. Zicem noi. Eu am avut dreptate acum. Iacov urma să se întâlnească cu Esau. Și nu putea ajunge în Canaan fără iertare, fără împăcare. Avem astfel de cazuri aici? Aveți persoane care nu le-ați iertat. Rugăciunea Tatăl nostru spune și iartă nouă greșelile noastre, cum? Și noi iertăm. Amin. Amin? Iertăm, dar nu uităm. Așa spunea Jeremia, eu te iert, dar nu te uit. N-am cum să te uit. Iacov a trebuit să se împace cu fratele său, a trebuit să se smerească, a trebuit să-i spună în foarte multe rânduri, a trebuit să spună robul tău, eu robul tău. A trebuit să se smerească. Să știți că am auzit pe cineva spunând un lucru care pe mine m-a pus pe gânduri. Un frate de-al nostru, un slujitor al Domnului, spunea despre tatălui care a plecat la Domnul și toată viața lui a fost în biserică, a fost slujitor și se ruga Domnului după ce tatălui a plecat și spunea: Doamne, arată-mi unde e tatăl meu. Și după o perioadă îndelungată, Dumnezeu îl arată acestui frate, îl arată pe tatălui și are o conversație cu el și îi spune: Tată, unde ai ajuns? Ești bine? Și el a zis, zice, arăta acolo o casă foarte dărâmată, unde era într-un colț și spunea: dar de ce ai ajuns aici? Și el de acolo i-a spus așa: am ajuns pentru că n-am iertat. Și el știa fratele acesta, ne spunea lucrul acesta, era certat cu fratele de la urmă, din biserica noastră, au stat certați 20 de ani. Și nu s-a rupt păcat. Și omul acesta a plecat din viața aceasta pentru că spuneam, călătoria nu încheiem când vrem noi. Călătoria se încheie când vrea Creatorul, când vrea Împăratul. Și nu știi momentul când Dumnezeu spune în dreptul tău și în dreptul meu: stop, până aici. Și spunea fratele acesta cu lacrimi în ochi despre tatăl lui: iertați-vă cât mai este astăzi. Că dacă nu, cuvântul lui Dumnezeu este drept. Și îl vedem pe Iacov în călătoria vieții lui, în călătoria spre Canaan. Nu poți ajunge în Împărăția lui Dumnezeu dacă nu ierți. Nu ierți. Am văzut oameni care slujeau din cuvânt, oameni care îi cunosc și fără să ierte. Dumnezeu să ne păzească de astfel de lucruri. Orice lucru. Dumnezeu să ne dea puterea de a ierta. Amin? Amin. Să iertăm, să iubim, să uităm și să trăim în pace. Iacov cu Esau a făcut pace. Și vedem că a mers spre Canaan. Și apoi, ultimul lucru, după ce îl vedem pe Iacov că pace cu fratele lui, Iacov are un lucru care noi nu trebuie să facem ca el pentru a ajunge în Canaan. Știți ce face Iacov aici? Versetul 20, capitolul 31. Aș vrea să citim versetul acesta. Genesa 31 cu 20. Și Iacov a înșelat pe Laban, arameul, căci nu l-a înștiințat de fuga sa. Știți ce trebuie să facem noi? Cam așa suntem noi de multe ori. Noi nu spunem și celor din jur că plecăm. Nu-i așa? Noi parcă numai aici ne închidem în biserică și știm noi că plecăm. Atât, dar nu trebuie să mai spună la alții că plecăm. Dar e rușine să spui la altul că ești puhăit. De câte ori ai spus vecinului tău: vecine, va veni o zi când eu voi pleca. Voi pleca. Spune unde te duci. Te duci spre Canaan. Spune adevărul. Spune colegului tău de muncă că vine o zi când vei pleca spre Canaan. Trebuie să știe și el de călătoria aceasta. Trebuie să știe și el de posibilitatea de a trăi alături de Dumnezeu. Iacov, pe ascuns, l-a înșelat și a plecat. Nu e așa că facem și noi de multe ori. Ne ascundem.
că suntem pocăiți. S-a spus cineva că este pocăit la locul de muncă. Nu cumva să afle cineva că sunt pocăit. Nu cumva să afle cineva că sunt pocăit. Un român aici, în Pamplona, îmi spunea cu ceva timp în urmă că era din București și spunea că pe vremea comunistă aveau vecini, o familie de pocăiți. Omul acesta nu este credincios și îmi spunea, zice, avem o familie de pocăiți, aveau 10 copii. Și am văzut o zi când au venit securiștii, spunea el, au venit după părinți, au lăsat pe cei 10 copii singuri în casă, au luat pe cei 2 părinți. Și zice, n-am mai venit niciodată acasă. Am stat în blocul acela încă 25 de ani și zice, copiii aceia au fost singuri. N-au mai venit părinții. Spunea, părinții s-au dus undeva pe hornul unei case. Au fost arși. Și erau credincioși și spunea omul acesta, n-am știut ce se întâmplă atunci. Mi-am dat seama că din cauza credinței, oamenii aceia au fost arși pe vremea comunistă. Și ce m-a surprins la omul acesta, îmi spunea că acești 10 copii, deși nu mai au avut părinți, copiii aceștia au crescut frumos, Dumnezeu le-a purtat de grijă. Și spunea el, n-am să uit niciodată când părinții aceia, cu lacrimi în ochi, părăsea casa, amândoi, și le spunea copiilor, ne vom vedea în Canaanul Ceresc. Și spunea omul ăsta, nu știam ce e aia. Și omul ăsta e nebun. Le spunea copiilor, ne vom vedea în Canaanul Ceresc. Dacă copiilor tăi le vei spune și Canaanul Ceresc, va ști ce trebuie să facă. Un om, spunea el, aveam 30 și ceva de ani și nu știam ce e la Canaan Ceresc. Și spunea un copil de 5 ani cu lacrimi în ochi, spunea, ne vom vedea acolo. Vedeți ce mare este Dumnezeu? A lăsat românii noștri sarcina aceasta să le spunem copiilor noștri. Atenție la călătoria vieții tale. Avem sarcina aceasta de a le spune copiilor, de a spune soției, de a spune celor dragi, de a spune celor din jur, de a spune vecinilor noștri. Vecinul ăsta, spunea el, dacă mi-ar fi spus și mie, aș fi știut și eu ce e la Canaan Ceresc. Aș fi știut și eu ce înseamnă să slujești pe Dumnezeu. Și de multe ori ne ascundem că suntem copiii lui Dumnezeu. Ne ascundem că iubim pe Dumnezeu. Dragii mei, C.S. Lewis spunea că nu poți schimba începutul călătoriei tale. Nu poți schimba ceea ce ai început. Dar acum, aici, în momentul acesta, poți să schimbi sfârșitul călătoriei tale. Poți să iei o decizie care azi înainte să fii mai atent la călătoria vieții tale, să fii mai atent. Să fiu mai atent pentru că nu eu decid când se încheie călătoria. Să fiu mai atent cu vremurile în care le trăim. Am auzit pe cineva spunând, e o vreme extraordinară, acum de vândut mașini, spunea. Fiecare din biserică, oameni care cresc aici în biserică. E o vreme să vinzi mașini, zice. Fii atent, că sunt oferte extraordinare. Are diavolul oferte. Tu ce fel de om ești? Ești ca și Iacov care înțelege vremurile care le trăim? Și dacă le înțelegi așa cum cere Scriptura, nu faci altceva decât te duci acasă, ții familia. Să adun copiii și stai înaintea lui Dumnezeu și te pregătești pentru momentul răpirii. Cel mai frumos moment din istorie, spunea Traian Dors, pentru prima oară va ninge de jos în sus, spunea el. Pentru prima dată în istorie, când copiii lui Dumnezeu se vor înălța către porumbar. Și atunci când îl vom vedea pe Domnul, atunci când îl vom vedea față în față, atunci vom fi ca El. Dar până atunci, va trebui să avem grijă, să fim atenți cu călătoria vieții noastre. Mi-ar place atunci când va veni Domnul să vină pentru noi ca mântuitor, nu ca judecător. Amin? Atunci când vom auzi glasul, așa de frumos spune cântarea cântărilor, vină frumoasă. Vină frumoasă, va spune bisericii. Trezește-te celor care au adormit pentru o vreme. Celor care au plecat din mijlocul nostru. Dragii mei, călătoria aceasta a inițiat-o Dumnezeu. Veghează Dumnezeu asupra ei.
A promis că va fi cu noi până la sfârșit. Și nu ne va lăsa. Și o va încheia tot El. Important este cum trăim. Și Domnul să ne ajute ca alergarea aceasta să fie cu folos. Și dacă până astăzi ai stat și tot te-ai gândit ce să faci, tot te-ai gândit că mai ai timp, vreau să-ți spun că zilele noastre sunt scrise deja. Zilele noastre sunt scrise în Cartea Vieții. De aceea astăzi este timpul să ne apropiem de Dumnezeu, este timpul să renunțăm la tot ce este lumesc, firesc, și Domnul să ne dea puterea să-L slujim pe El. Amin. Amin? Amin. Și lucrul acesta va fi o mare pricină de bucurie, să știți, pentru familie, pentru biserică, și Domnul să ne ajute să trăim în felul acesta. Și să nu uităm că avem un lucru de făcut când de azi înainte, dacă colegul de muncă n-a știut că ești pocăit. Atenție mare, că aici vom avea un pic de suferit, să știți. Că dacă n-ai fost lumină și ai fost un mincinos, poate, sau nu știu, un hoț, și te vei duce la el și vei spune, auzi, eu sunt copilul lui Dumnezeu, va trebui să schimb comportamentul, va trebui să schimb vorbirea, nu te va crede. Nu te va crede. Dar de azi înainte, haideți să fim așa. Lumea să știe că noi îl așteptăm pe Domnul. Lumea să știe că noi suntem copiii Lui și nu numai atât. Și să le spunem că și ei au posibilitatea să vină într-o zi acolo în Împărăția lui Dumnezeu. Domnul să ne ajute pe toți la lucrul acesta. Domnul să vă binecuvânteze. Iubiții mei, mai avem o cântare, grupul Sora Eliza m-a rugat pe noi o cântare și mai avem de făcut un lucru. Am spus că dorim să